Africa e o țară minunată. Africa nu e o țară, Thomas. Africa e continent. Am trecut deja prin câteva țări și vom trece prin și mai multe până vom ajunge în Dar es Salaam. Mia! Înapoi! Înapoi! Parcă spuneai că ești obișnuit cu animalele pe șine. Da, dar nu avem elefanți uriași la noi pe Sodor? Păi, nu te-aș sfătui să sufli în fluier spre el. Te-ar putea ataca, să știi. Dacă am luat-o pe un alt drum? Eu nu văd niciun alt drum. Tu vezi? Ah! Elefant somn ușor, capi un nor, dormi ușor, noi tot îi dăm zor, dormi ușor, somn ușor. Vagoanele astea sunt diferite de cele de pe Sodor. Nu sunt deloc nesuferite. Asta îți tot spuneam. Africa e un continent minunat și foarte diferit de Sodor al tău. Somn ușor, ulale, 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 ulale,